Salutare, prieteni! Astăzi să arătăm cum facem noi de la noi. Avem nevoie de un bowl, o furculiță care amestec eu, pastă de dinți, este cam o larlăb eu am luat-o chiar pe asta am luat-o din Spania, fere, de noi, doamna profi, prestat-o din Spania, de la magazinul Bof, și sare avem nevoie, o să le punem aici. Hai să dăm drumul la slime. De ce nu dăm drumul la slime? Cred că avem nevoie întâi de acest feri. O să vă arăt eu cum fac. Hop, am pus prea mult. Că vreau să-l fac mai mic. Atâta. Sare. Amestecăm. Zăm. Hop. Iertați-mă. Vreau să-l pun acolo așa un pic până pun pasta de dinți, pentru că o să o pun. A scăpat de mine. Și cred că putem să-i prea puțin. Mai am eu canal de YouTube la un slime. Și o să vă arăt data viitoare la ce slime vreau să vă arăt. Doina Show sunt trecută. Așa, o să-l dau puțin pe pauză. Am revenit. N-am avut să punem șampon. O să vă arăt data viitoare ce slime-uri o să arăt. Că niște slime-uri care put, unele care miroase, unele care nu sunt bune și o să se miroase și ăsta. Am recipiente foarte multe, am vreo 40 de recipiente. 40 de slime-uri, de mari. Opa! Din păcate, trebuie să-l bag puțin la frigider. O să stăm o jumătate de oră. O să-l dau puțin pe pauză până o să îl bag la frigider. Am revenit, dar ce l-am băgat la congelator. Să îngheț mai repede că mi-am acasă un slime care l-am făcut și nu s-a prins. L-am băgat seară la congelator, dar nu știu cum s-a făcut, pentru că nu mai știu nicio. M-am machiat, uitați, cu albastru. Vedeți, vă place? Vedeți aici. M-am machiat. Așa, acum o să arătăm altceva până să se facă slime-ul. Dacă este. Și o să mai arătăm ceva care, dacă vreți să vă arăt cum am eu în casă. Aici la mine. Dacă vreți să vedeți cum am eu aranjat tocmai aici, dați un pic pauză pentru ca să vedeți. Dau pe pauză. Acum o să aprinde becul în baie, să vă arătăm în baie. Eu așa am băruit și aici e gresie. Vedeți? Așa aici. Așa. Și am gresie pe jos. Aici e o masă cu țigări, cu toate astea. Am gresie jos, uitați. Vedeți? Și în baie, dacă vreți să vedeți, uitați. Uitați, ușa, asta e ușa, asta e ghiuveta, asta e ligheanul aici și asta e baia. Asta e calda cu ăla acolo, ăla care face acolo, asta e prosopul, toate. Stați un pic.